Elevii de a 8-a care au susținut simularea examenului de evaluare națională au aflat astăzi rezultatele. Procentul de promovare la limba română este de 67,93%, la matematică este de 29,61%, iar la limba maternă este de 64,29%. La limba română, cea mai mare notă, de 9,85, a fost a unei eleve de la Colegiul Național Traian Lalescu din Reșița. La matematică, cea mai mare notă, de 9,75, a fost obținută de către o elevă de la Școala Gimnazială numărul 3 din Oțelul Roșu, iar la limba maternă, două eleve de la Liceul din Carașova au obținut cea mai mare notă, 9. Simularea de la evaluarea națională de anul acesta a fost marcată de mai multe noutăți. În primul rând, în acest an, colțul lucrării nu s-a închis și nu s-a lipit, conform procedurii oficiale. Un alt aspect semnificativ a fost trecerea la evaluarea digitalizată. Lucrările elevilor au fost scanate în clasă și ulterior au fost corectate pe o platformă digitală. Conform ghidului Ministerului Educației, fiecare profesor corector a avut în responsabilitate evaluarea a aproximativ 50 de lucrări. Acești profesori au provenit din alt județ decât cel de origine al candidaților, asigurând astfel obiectivitatea în evaluare. De asemenea, fiecare lucrare a fost evaluată de către doi profesori corectori. Am avut în județul Caraș-Severin 36 de centre de examen. La prima probă, proba de limba și literatura română, am avut înscriși 1945 de elevi. Au fost prezenți 1718, iar numărul elevilor absenți a fost de 227. Nu au fost înregistrate evenimente, au decurs din punct de vedere tehnic lucrurile normal, toate lucrările au putut fi scanate și încărcate pe platformă, pentru că elementul de noutate în acest an, corectarea se va face digital. Nu am avut elevi eliminați. La cea de-a doua probă, proba de matematică, probă care a avut loc în data de 6 februarie, lucrurile au decurs normal și acolo, nu au fost probleme tehnice, toate lucrările au fost încărcate pe platformă, nu am avut elevi eliminați. Am avut 1945 de elevi înscriși, s-au prezentat 1702 și absent au fost 243. În cea de-a treia zi de examen, am avut un singur centru de examen la liceu, la Colegiul Național Diacon Obișnuit din Reșița, unde am avut 20 de elevi înscriși, elevi care au susținut probă de limbă maternă, respectiv proba de limbă maternă la limba germană 4 elevi și la limba croată 16 elevi. Au fost înscriși 20 de elevi, din păcate prezenți au fost pentru limba croată doar 14, iar pentru limba germană au fost prezenți doar 3. Proba a decurs normal, nu s-au înregistrat evenimente, nu am avut elevi eliminați, iar din punct de vedere tehnic nu au fost probleme. Simularea are ca scop familiarizarea elevilor cu rigorile unui examen real, dar și optimizarea rezultatelor obținute de către elevii din învățământul preuniversitar la finalul studiilor gimnaziale. De asemenea, rezultatele sunt analizate la nivelul fiecarei unități de învățământ, prin discuții individuale cu elevii, dezbateri la nivelul clasei, ședințe cu părinții, precum și la nivelul Consiliului Profesoral, în vederea adoptării unor măsuri pentru îmbunătățirea performanțelor școlare în perspectiva examenelor din vara acestui an.